aceeași frecvență cu tine. În direct și pe pagina de Facebook, începând din acest moment, pentru că avem rațiunea zilei, Cătălină Striblea în studio. Cătăline, bine ai venit! Salutare, bine te-am găsit! Mamă, ai văzut ce potop în București? Băi, să știi că am fost afară, am făcut un pic de plimbare, după care, când m-am uitat pe geam venind de aici înăuntru... Wow! Da, am primit imagini de la ascultătorii noștri și filmulețe. Plouă cu grindină în unele zone. Da, serios? A noi în Băneasa parcă deocamdată n-a ajuns ploaia torențială, însă în alte zone mai centrale, așa. Suntem în Băneasa, mi-a crescut moralul, că suntem în Băneasa. Mă rog, Pipera. Pipera, păi, te rog frumos. Fostul sediu. Am rămas cumva. Nu mă gândeam acum, zic, bă, ne-a crescut nivelul de trai, fii atent, mă. Suntem la graniță, hai să... Oricum, la marginea București. Da. Cătălina... Trebuie să știi astea cu Pipera, toate glumele cu Pipera ar fi trebuit să le știi. Da? Zici tu? Da, din galerie, de la Dinamo sunt. Nu știu, niște oi care traversează bulevardul la un moment dat, le mai scoate patronul stele la plimbare. Și pe bune, deci nu glumesc. Asta, dar nu e nicio glumă, știu. Nu e nicio glumă, da. Are în curte, să uită la ele așa. Da, sta de vreo trei ori în coloană pe bulevardul Pipera, pentru că treceau niște oi foarte simpatice. Da. Parcă nu mai ești în București, parcă ești așa undeva... În Pipera. Pipera, exact. Hai să începem rațiunea zilei. Astăzi e despre fotbal, veni vorba, da. Ce se întâmplă, Cătăline? Nu mai mă pregătesc pentru Champions League? Nu, voi vă pregătiți la Dinamo pentru Superliga, dar îți povestesc. A, schimbăm refrenul, ok. Da. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Știți foarte bine că mai multe cluburi europene, 12 la număr, 6 cluburi engleze, 3 din Italia și 3 din Spania, au anunțat că ar putea înființa o superligă de fotbal, adică o competiție nici măcar paralelă cu competițiile actuale ale UEFA și cele statale, ci o competiție de sine stătătoare. Ce au gândit ele? Au spus că în loc de ce se joacă Liga Campionilor la jumatea săptămânii, jucăm noi o competiție a noastră, adică rămânem în campionate, facem lucrurile ca până acum, noi în campionatul Spaniei, voi în campionatul Angliei, dar miercurea și joia jucăm într-o super competiție asta a bogaților cu cei mai mari jucători din lume și cine vrea să ni se alăture până la 20 este liber să o facă. Asta este ideea. Și cei de la UEFA ce au zis? Bănuiesc că au primit. Cei de la UEFA au aruncat cu vorbe foarte dure și au spus că vor face excluderi dacă e nevoie și i-au sfătuit pe oamenii aceștia să se întoarcă la fotbal, de dragul suporterilor, de dragul fotbalului. Au făcut apel la solidaritate. Este o bătălie pe bani, să spunem asta, pentru că UEFA pune la dispoziția cluburilor care joacă în Liga Campionilor vreo 2 și ceva spre 3 miliarde de euro, da? În timp ce această nouă competiție are doar în primul an ar avea finanțare de 3,5 miliarde de euro, care se împart la 20 de cluburi, nu la... Că sunt astăzi în formatul Champions League. Cred că în fazele finale sunt, dacă nu mă înșel, 8-4-32, dar banii se împart la mult mai multe cluburi. Toate care intră în jocul acesta de calificare, ele primesc ceva bănuți. Deci sumele pe care le poți câștiga sunt mult mai mici. Nu e o idee nouă, să spunem asta, e o idee care vine de ani buni cu acela, care se lucrează 5-6 ani. Forța conducătoare în această situație este Florentino Perez, patronul celor de la Real Madrid, și motivul este că ei cred că ar putea să găsească în piață, în acest moment, finanțări mult mai mari decât cele pe care le oferă UEFA. Și au lucrat la chestiunea asta, au adus grupul american J.P. Morgan să finanțeze această nouă ligă. E o bancă de investiții. Da, e o bancă de investiții foarte mare. Nu întâmplător americani, pentru că mulți dintre patronii acestor cluburi sunt americani și așa privesc afacerea. Și acum vor să forțeze mâna UEFA. Este evident că UEFA nu se va da la o parte, pentru că aici e o bătălie pe bani. Adică să înțelegem foarte bine. Este vorba despre două grupuri
tipuri, unul care oferă o anumită cantitate de bani și un altul mai nou care oferă o cantitate mai mare. Dacă într-adevăr aceste cluburi vor vrea să plece din zona aceasta și vor face lucrul acesta, UEFA are niște lucruri pe care le poate face, are lucruri la îndemână, adică să excludă din competițiile europene, adică să nu mai aibă dreptul de acolo, dar poate face presiuni pentru excluderea lor din campionatele naționale și mai mult de atât, poate să excludă din competițiile sale pe toți jucătorii sau știu eu, tot în universul profesionist care se învârte în jurul acestor cluburi, adică e vorba de arbitri, știu eu, alți profesioniști din media, din sănătate și alți oameni care lucrează cu aceste cluburi. Deci ei au instrumente la îndemână. Acum, ce îi atrage foarte tare pe acești oameni e că pot lua foarte mulți bani deodată, bani pe care nu i-ar găsi într-o altă ipostază. Și ei se gândesc așa, domnule, până la urmă, noi vom face aici o competiție în care vom atrage o grămadă de profesioniști, super fotbaliștii vor veni la noi pentru că vom putea plăti mai mult și noi vom câștiga mai mult. Așa se prezintă afacerea. O vor face, adică și jucătorii ce vor spune? Chiar vor veni să joace în această competiție paralelă? Poate nu azi, poate nu mâine, dar nu va fi exclus. Să mai ascultăm o dată J-Lo cu Love Don't Cost a Thing. Tot pornisem de la divorțul lui Robert De Niro, divorț care costă 375.000 de dolari pe lună. Uite că am ajuns la fotbal, unde tot despre bani este vorba până la urmă, că na. E o chestiune de globalizare, adică acesta este un nou pas spre globalizarea fotbalului. Ea se produce la nivelul întregii societăți globale, la nivelul fiecarei țări avem produse globale. Deja UEFA oferă un produs global, adică toată lumea se uită la meciurile alea de Champions League. Noi de mult ne uităm la o Superligă, pe noi nu ne afectează cu nimic, adică orică ne uităm la Superliga lui Ceferin sau cum îl cheamă pe băiatul ăsta de la UEFA sau la Liga lui Florentino Perez, pentru noi, ce zic, că nu era ca și cum e acolo. Sau ce visul ăsta că CFR sau FCSB. Poți câștiga la un moment dat competiția, că poți aduce trofeul acasă. Că, nu da, știu, bun, era o obișnuință din asta. Visez, da, nu poți să câștigi și nu poți să aduci așa, în Superliga lui Pește, crezi că o să avem noi vreodată niciodată, șansa să intrăm? Niciodată, de asta zic. Pentru telespectatorul român nu se schimbă nimic. Adică el tot pe canalul de televizor, poate plătim ceva în plus. Deci ăștia o să vrea să scoată banii. Da. Și atunci pe canal, miercuri seara, în loc de clasicul, că mai primești câte un meci prost din ăsta, vine Bruj și joacă la Kiev, adică, da. Mă rog, anul ăsta au jucat în liga aia altă, dar să zicem, în loc de unde ăsta, Slavia Praga versus Mölde, prins numai un Arsenal cu Barcelona, știi? Și lumea o să zic, parcă e mai bun. Așa ne cumpărăm și televizoare și mărci de-astea mondiale, exact același lucru vor să facă. Vă plac televizoarele astea sau telefoanele celelalte? Știi? Cam așa e. Uite, ăsta e fotbal. Da, Superliga se poate urmări doar pe un televizor cu diagonala de la 180 în sus. Acolo. Nu știu ce eu nu sunt fanul acestei Superligi, dar eu încerc să explic cum vor merge lucrurile. Adică eu cred că ăsta e doar un pas. Nu vor reuși acum, pentru că sunt prea multe instrumente interconectate și UEFA nu va lăsa afacerea din mână și cine clipește prima dată și pleacă. Fotbaliștilor nu prea o să le convină la nesfârșit să joace acolo, să fie dați afară sau să iasă din campionate. Va fi un pic complicat, dar... Nu mai durează mult. Nu mai durează, da. Și UEFA face niște pași în zona asta și eu cred că azi nu. Poate nu într-un an, doi, trei. Da, în cinci, în zece, mai discutăm... Păi, hai ai noștri, pregătiți-vă mai rapid și mai cu talent de Champions League, că, uite, dispare mâine, păi mâine și o să rămânem doar cu... Să știi că bucuria fotbalului va rămâne întotdeauna, dar și dragostea noastră față de fotbal, ce vor ei să facă e să ne vândă alt tip de produs. Ne îngrozește momentul ăsta, e un mare păcat pentru toți iubitorii fotbalului, pentru că trebuie să ai dreptul să iubești și să-i pipăi pe sportivii ăștia. Câtă vreme Steaua a fost în Liga Campionilor, nu știți voi cum e. Au venit aici niște jucători mari de tot, adică am văzut Madrid-ul, am văzut Arsenal, am văzut Lyon-ul, mi se pare mie, sau Pernambucano. Prima echipă care s-a calificat în semifinalele, nu se numea Liga Campionilor, se numea altfel, Cupa Campionilor.
Cum, mă? Noi câștigasem deja una până când v-ați calificat. Nu, până să câștigați voi. Până să câștigați voi a fost Dinamo. Nu se numea Champions League, se numea, da? Da, Liga Campionilor. Deci mai ușor cu arătat asta cu degetul. N-am, mai era doar o observație bizară. Ce n-ai zis tu de oile din Pipera? Păi nu vezi că atât am rămas. Eu mă refeream chiar la oi, nu era nicio acuză. Și eu tot la oi, de asta vezi că patronul nostru poate să investească într-o ligă de asta cu oi, ceva spectaculos. Oi, numărați oi ca să aveți și voi o noapte liniștită, Liga patra sunteți. Pe unde mai sunteți așa cu... A, noi, că eu nu sunt cu... Da, mă, hai că mai ai băgat într-o chestie complicată. Ne scuzați, doamnelor și domnilor, am deviat de la subiect. Gata, am încheiat ceva. Mulțumesc, Cătălin. Zi bună, rămâneți pe drum cu prioritatea.